Bună tuturor, eu sunt Taror. Acest videoclip nu o să fie un videoclip nici cu Stumble Guys, nici unul de reacție, dar unul puțin mai trist. Tema videoclipului este de ce mă las. În principiu n-aș vrea să mă las de YouTube, dar aș mai posta mai rar, fiindcă nu văd susținere. Vă vreau gen ca când ești un creator de conținut și tu încerci să filmezi, trebuie să găsești idei, thumbnail-ul așa și vezi că oamenii nu apreciază, ți se ia tot cheful. Asta este strict părerea mea. Când văd că mă simt de parcă zici că nici n-aș fi. De la un canal de 1470 de abonați și eu vă mulțumesc fiindcă am ajuns la această sumă de abonați, care nu credeam la început să ajung la această sumă mare, dar cu ajutorul vostru m-ați ajutat. Și acum aș cere ajutorul înapoi. Dacă putem să ne unim toți forțele și la fiecare videoclip să dați un comentariu și un like. Dacă vreți voi, eu nu vă oblig pe nimeni, dar dacă vreți să faceți acest cadou, m-ar ajuta foarte, foarte, foarte mult. Mai vreau să mă repet o dată dacă n-ați înțeles. Eu nu vreau să mă las de YouTube. Poate, dar dacă o să mai filmez vreo 2-3 videoclipuri, dacă vă susține acele videoclipuri, poate mă ambiționez și o să filmez mai des, poate zilnic, poate săptămânal, poate a 2 zile. Dar dacă nu văd alea, mă simt de parcă zici că fac astea pentru să mă uit eu la ele. Eu le fac pentru voi, oameni buni. Eu le fac pentru voi să... Când mă joc, să dau și o drumul să dau rec și să mă joc cu voi, să filmez. Și de-aia am făcut acest canal, fiindcă eu când eram mai mic, mă plictiseam, n-aveam ce să fac. Și m-am apucat de YouTube, gen dădeam rec, filmam un joc, îl postam. Dacă vreau să joc Stumble Guys și avem o idee horror, stăteam până la 3 dimineața și după aia filmam, înțelegeți? N-aveam ce să fac și din dorința asta de a nu mai mă plictisi, fiindcă eram disperat, nu știam ce să fac. Eu pe vremea aia parcă era în clasa a 3-a și prietenii mei erau din a 4-a și ei aveau programul ăsta de seară, de la 12 la... Stai că să mă fac și eu, nu știu ce mă întreb. La 13 de la 12 la 15, 50 sau la 6. Mamă. Aici. Și nu puteam să-i sun că erau în ore. Eu când scăpam, erau în ore. Scuzați-mă dacă mă bâlbâi puțin, dar e la mine ora 8 dimineața, că în jumătate să mă pregătesc, că eu mai fac și fotbal. Asta ar fi un lucru foarte important, deci ce pot să mai rar. Eu fac fotbal, am multe turnee, campionate și așa. Și acum, în jumătate de oră, mă duc să iau pe un coleg de la antrenament, fiindcă eu joc pe poziția de goalkeeper și am niște antrenamente special pentru a deveni mai bun. Asta e partea a doua. Noi vorbim despre YouTube. Dacă n-ați înțeles până acum și ce Maron, eu n-am înțeles, mai explic o dată. Eu nu mă las de YouTube, dar să postez mai rar dacă nu vă susține, fiindcă am zis să mai fac câteva videoclip, poate și o reacție, cred că am în gând să fac, cred că și un videoclip cu Stumble Guys am să fac. Și dacă nu vă susțin acele videoclipuri, n-are sens că găsesc, că v-am zis, e greu să găsești o idee de thumbnail-uri, să găsești o idee de videoclip, să ajungi în CapCut, înțelegeți? Editez. Niște lucruri care necesită timp și eu în timpul ăla puteam să mă antrenez, să mă joc, dar o fac pentru voi, o fac strict pentru voi. Da, sper să mă înțelegeți, sper să mă apreciați.
Eu am fost Alon și ne vedem pe data viitoare. Ceau, ceau!